În seara aceasta vom încheia sub capitolul spiritualitate, adică elemente care se ocupă de viața noastră spirituală. Am vorbit de aspectul credinței, de aspectul revelației, prezența Duhului Sfânt. Am văzut cum aceste lucruri au fost răstălmăcite și denaturate de Babilon, atât în antichitate cât și în prezent, iar astăzi vom prezenta ultima temă a spiritualității, temelia adevărului, adică Biblia, rolul și importanța acestei cărți în viața noastră. Temelia adevărului. Un soldat se întorcea la unitate și în compartiment cu el erau mai mulți soldați. El, fiind un băiat religios, și-a scos Biblia și a început să citească. Colegii lui, când au observat că citește Biblia, au început să râdă de el, să-l bajocorească și s-au înțeles între ei, hai să îi luăm Biblia și să o aruncăm pe geam. Atunci, mai mulți l-au prins, el, evident, s-a rugat de ei, a plâns, n-a avut niciun efect, i-au luat Biblia, i-au deschis geamul și i-au aruncat-o. Și au spus, dacă Dumnezeul tău există, să-i dea picioare acestei cărți și să vină înapoi la tine. A plecat trist, foarte, foarte necăjit, s-a rugat. După câteva săptămâni, primește un colet la armată. Și când deschide coletul, Biblia lui. Cu un bilețel, am găsit Biblia dumneavoastră și am citit-o cu foarte mare interes. Am fost ispitit să o păstrez pentru mine, dar regulile ei nu mă lasă. Nu pot să ți-o fur. Așa că vreau să ți-o înapoiez, dar să spun că mi-a adus o mare bucurie în suflet. Și atunci, băiatul nostru a dus la colegi și a spus, o mai recunoașteți? Este cartea care mi-ați aruncat-o pe geamul trenului. Uite că Dumnezeu poate să mi-o aducă înapoi. Sunt atât de multe minuni care s-au întâmplat și încă se întâmplă cu Biblia. Biblia are picioare, are ochi, are suflet, știe enorm de multe lucruri și dacă te vei uni cu ea și dacă vei trăi efectiv alături de această carte, vei fi fericit. Babilonul nu a avut cărți sfinte. O carte sfântă care să-i reprezinte crezul, religia, nu a avut așa ceva. Babilonul, în schimb, au scris epopei, de genul basmelor noastre românești, exact aceeași categorie. V-am prezentat câteva din ele, acum am să vă spun două cuvinte despre epopeea Enuma Elish. Este cea mai cunoscută și cea mai renumită epopee, așa după cum și epopeea lui Gilgamesh este foarte vestită. Însă Enuma Elish reprezintă filozofia de bază a babilonenilor. Însă, epopeea Enuma Elish nu este altceva decât o preamărire, o înălțare a zeului principal al Babilonului, zeul Marduk, care era de fapt zeul soare, tot una cu Shamash. Practic are chiar mai multe nume. Zeul acesta Marduk își arată forța lui, el a reușit să ucidă un alt zeu, el a reușit să câștige supremația, deci o bătălie între zei, unul mai tare ca altul. Ceea ce este în schimb foarte interesant, că la sfârșitul anului, în ultimele 2-3 zile din an, în societatea babiloneană era un haos total, pentru că nicio lege nu mai funcționa. Dacă mergeai pe stradă, fiecare mergea cum vrea. Trebuia să fii foarte atent că oriunde puteai fi spulberat. Nimeni nu se băga și nu te apăra.
În viața regelui, oricine putea să vină să-l pălmuiască pe rege, nu zicea nimeni nimic, nu-l pedepsea, nu îi făcea nimic, totul era haos total. În prima zi din an, toate statuile zeilor din oraș, zeul Marduk, zeul Ishtar și alții, erau luate de preoți pe umeri sau puse în căruțe cu cai sau pe spatele cailor și se duceau la marginea orașului într-un templu unde se întâlneau toți zeii ca să facă consiliu cum va fi anul nou. Și atunci hotărea destinele fiecărei luni, care lună va fi ploioasă, care uscată, destinele cetății, se hotăra viitorul anului. Și mai multe alte lucruri. Regele era din nou încoronat și își lua în funcție tronul, iar ei spuneau că, practic, cu fiecare început de an este o nouă creație. Cam așa arăta filozofia babiloniană. Anul nou, care este întotdeauna toamna, când începe să cadă ploaia, și odată cu aceasta se intră în sezonul vegetației. La mijlocul anului nostru, prin mai-iunie, era luna Tamuz, când începeau căldurile și era partea a doua a anului, partea uscată sau natura moartă, așa că pentru ei anul era ciclul vieții, vegetație, uscăciune, viață, moarte, ciclul vieții care se repeta. Această concepție despre viață face ca omul să n-aibă nicio perspectivă. El nu înaintează, el se învârte într-un cerc. El nu e responsabil prea mult, că dacă e legat aici și se învârte aici, nu poate face prea mult. Aceasta este viziunea babiloniană, cea mai răspândită în prezent între istorici, între filozofi, între scriitori și între oamenii din lumea noastră. Ea vine din epopeea Enuma Elish a babilonienilor. Epopeea lui Gilgamesh, despre care v-am spus, omul în căutarea nemuririi, iarăși n-a reușit nimic și moare trist pentru că nu a reușit, este o altă operă importantă babiloniană. Epopeea coborârii în infern este cea mai groaznică. Aici avem zeița Astarteia și zeița Ereșigal, sunt surori. Una este zeița dragostei și a războiului, cealaltă zeița infernului, este îngrozitoare. Astartea vrea să se ducă la sora ei în infern, aceea o prinde și o pune în cuier, aici rămâi, nu te mai întorci, că de la mine nu se mai întoarce nimeni. Intervin zeii pentru că se creează haos pe pământ și îi spune, uite, te las dacă îți aduci înlocuitor. Și atunci l-a luat pe amantul ei, păstorul Dumuzi, și l-a trimis în infern. Cum și acesta avea o soră foarte bătăioasă și nu putea concepe ca fratele ei să moară, negociază și spune, uite, Dumuzi stă jumătate de an în infern, te duci tu și apoi vine el afară și vă tot schimbați. Așa că atunci când venea vara cu căldurile, oamenii spunea că a murit Tamuz la evrei, Dumuz la babilonieni. A murit Tamuz și când începea vegetația, a înviat Tamuz. Și sărbători cu moartea, sărbători cu învierea. Lucru pe care le credeau și evreii, citiți Ezechiel, capitolul 8, femeile care îl plângeau pe Tamuz. Acestea erau epopeile lor, poveștile babilonienilor și cu o influență foarte mare în tot Orientul. Babilonienii nu au avut cărți, în schimb au avut propagandă monumentală. Uitați-vă dumneavoastră la acest taur înaripat, cu cap de om, care era pasnicul palatelor. La ușile palatelor asiriene, în principal asiriene, existau acești tauri. Vedeți cât de mare este? Când le-au găsit pe la 1840-1850 francezii, englezii,
le-au pus pe plute, le-au dus pe Eufrat, pe Tigru și apoi cu vapoarele și acum le vedem în Louvre și în British Museum. Sunt lucrurile cele mai interesante de acolo. Egiptenii nu au avut cărți sfinte. Cartea de căpetenie a lor se numește Cartea Morților. Ea a fost scrisă pe zidurile piramidelor, pe culoarele interioare către sarcofagele respective, a fost scrisă pe sarcofage, care sunt niște sicrie mari din piatră, sau unele pe suluri de papirus, care au fost puse apoi în sarcofag. Ce conțin toate acestea? Conțin formule magice, pe care sufletul decedatului trebuie să le rostească ca să îi se deschidă noi și noi porți, ca să poată să se întoarcă la soare pe raza de soare. Săracii poate mai uită, nu-și aduc aminte. Atunci când se trezește, vede pe zid formula asta, o rostește, vede alta, o rostește. Am zis că vreau să fac niște reprezentări ale acestora. Cartea principală a evreilor, a egiptenilor, Cartea Morților. Cartea principală a babilonenilor, Epopeea lui Gilgamesh, Enuma Elish, mă rog, sau astrologie, și Cartea evreilor, Biblia, pe care ați dori să o primiți cadou de anul nou. Vedeți dumneavoastră. Ce au produs marile civilizații de atunci? Ce efect au ele astăzi? Ce a produs poporul lui Dumnezeu? De ce trebuie să părăsim Babilonul? Avram nu a dorit să rămână în Babilon pentru a sluji zeilor părinților, pentru a se învârti în cercul filozofiei lor și a face lucruri care n-au nicio logică și nicio importanță. Moise nu a dorit să devină faraon, fiindcă nu dorea să se închine acestor zei, nu dorea să rostească niște formule fără rost, fără nicio logică, nu credea în ele. Daniel și prietenii lui și-au riscat viața, dar nu au acceptat zeii Babilonului. Babilonul te obligă la închinare falsă. De aceea, dacă vrei să fii copil al lui Dumnezeu, ieși din Babilon. Nu are rost să asculți poveștile lor, să crezi în ele și să te închini la acestea. Biblia este singura carte a cărui autor este prezent, este lângă tine, îți șoptește la urechi atunci când o citești, este în sufletul tău și te încălzește cu dragostea lui atunci când o citești. Este singura carte care nu doar îți dă un autograf, ci totdeauna este prezent lângă tine când o citești. L-ați simțit pe autor lângă dumneavoastră când ați citit Biblia? Dumneavoastră l-ați simțit? Eu, Daniel, sunt propriile lui cuvinte, am înțeles din cărți că numărul anilor pentru care fusese cuvântul Domnului către profetul Ieremia pentru împlinirea pustirii Ierusalimului era de 70 de ani. Am înțeles din cărți. Vedeți? În biblioteca lui Daniel nu era Gilgamesh, nici Enuma Elish, nici coborârea în infern. În biblioteca lui Daniel erau profeții Bibliei. Sunteți de acord cu mine? E așa sau nu? Din ce cărți? Acestea erau cărțile. Aici era cunoașterea viitorului. 70 de ani vestea în robie. Și Daniel a înțeles că cei 70 de ani se apropie de sfârșit. Când vei termina de citit cartea aceasta, spunea Ieremia lui Seraia, să legi de ea o piatră, să o arunci în mijlocul Eufratului și să zici: așa se va scufunda Babilonul. Duceți-vă în Paris, citiți din Biblie paragrafele din Apocalips 18, legați apoi o piatră, aruncați-o în Sena, care e străbătută de vaporașe grozave și
cu muzică și cu toate, și spuneți, așa va pieri orașul acesta și lumea aceasta. Ce o să zică oamenii? Nu-i întreg la cap omul ăsta. Dar așa a făcut pe vremuri. Și așa s-a întâmplat cu Babilonul. Și așa se va întâmpla și cu Babilonia de astăzi. Bătălia dintre carte și monumentalitate. Babilonul a fost cel mai grozav oraș din Antichitatea Veche. Egiptenii au făcut cele mai formidabile monumente care au rămas până astăzi. Însă, monumentele Babilonului sunt ruine. Monumentele egiptenilor sunt doar monumente vizitate, pe când cartea evreilor a rămas. Și o găsim pretutindeni, în toată lumea. Milioane, chiar miliarde de exemplare. Alegeți între monumentele Babilonului și cartea lui Dumnezeu. Gândiți-vă și alegeți ce merită să-i acordați importanță. Drumul revelației de la lege la Evanghelie. Cărarea celor drepți este ca lumina soarelui care crește mereu până la miezul zilei. Prima revelație a fost legea. Să nu ucizi, să nu furi, să nu comiți adulter, să te porți frumos cu părinții, să nu înjuri de Dumnezeu, să nu ai mai mulți Dumnezei. A fost revelația primară. Revelația finală este Evanghelia. Ați auzit ce s-a spus în vechime, să nu furi, dar eu îți spun și mai mult. Ați auzit ce s-a spus, să nu ucizi, dar nu-i nevoie să-i dai în cap, doar dacă l-ai batjocorit, ești tot un criminal. După ce le-a vorbit în multe rânduri și în multe feluri, prin profeți, la sfârșitul acestor zile ne-a vorbit prin Fiul. Revelația primară sunt profeții. Revelația finală, Iisus Hristos. Profeții au spus, cuvântul Domnului mi-a vorbit, l-am auzit pe Domnul, am văzut. Dar Domnul Hristos a spus, cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Revelația finală, cea care nu poate să aducă ceva mai mult, este Domnul Hristos. Deci, voi trimite pe Fiul meu. Deci, îl vor primi cu cinste pe Fiul meu. Gândea Tatăl. Și Domnul Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a venit între noi. Prioritatea cuvântului în fața materiei. La început a fost cuvântul. Nu era nimic. Dacă dumneavoastră sunteți chemați la un om să-i faceți o casă și spune, mâine dimineață să fiți la mine, când te duci, îl întrebi, unde sunt materiale? Unde e piatra, cimentul, varul, lemnul? Unde sunt? Păi, tu nu poți să-mi faci o casă fără materiale. Și o să începi să râzi. Bine, omule, adu-ți materiale și apoi facem. Când Dumnezeu a început construcția pământului, nu era nici piatră, nici var, nici ciment. Căci El zice și se face. În limba ebraică există un cuvânt special, bara. Cuvântul acesta însemnează a face, dar nu este folosit decât în dreptul lui Dumnezeu. Eu nu pot să folosesc cuvântul bara, eu spun ani ose, eu fac, adică eu doar modelez. Bara e folosit numai de Dumnezeu și însemnează a face ceva din nimic, specific. Vedeți, și limba este bogată ca să poată reda acest lucru. Cuvântul era forța creatoare. Cuvântul era expresia gândului lui Dumnezeu. Cuvântul era mai important decât materia. Cuvântul era Dumnezeu și cuvântul era cu Dumnezeu. Ce frumos! Iar Noul Testament, Evanghelia lui Ioan, începe exact ca și Cartea Genezei. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu. Am cunoscut o familie care erau de vârsta bunicilor mei, din Ardeal unde am locuit, Carolina și Pătru îi chema. Doi oameni foarte sfătoși. Carolina era o femeie
înțeleaptă, foarte credincioasă și de mai multe ori am auzit-o povestind în adunare, l-am luat pe omul meu, zicea ea, pentru că a avut o Biblie. Și zic, hai spune-mi cum a fost. Din primul război mondial, Pătru s-a întors acasă cu o Biblie. De fapt, nu era decât un Nou Testament. Și în satul lui de lângă Alba, niciun om în sat nu avea Biblie. Iar la biserică, popa nu citea din Biblie. Așa că, duminica, Pătru aduna mai mulți oameni la el în casă și le citea din Biblie. Era a doua bisericuță. Citea din Biblie. I-a mers vorba în tot satul că Pătru are o Biblie. Carolina se întâlnește într-o zi cu el pe stradă și îi spune, băi, Pătrule, am auzit că ai o Biblie. Am, Carolina. Mi-o dai și mie să citesc? Nu ți-o dau, Carolina, că e atât de importantă pentru mine, nu o dau nici cum din mâna mea. Hai dacă vrei. Păi nu pot să vin la tine în casă, e o sfată. Și atunci erau alte reguli. Totuși, cade înțeles ca să vină Pătru la ei acasă și în familia lor să citească din Biblie. Așa a făcut, de câteva ori au citit din Biblie. Cum Carolina i-a plăcut tare mult de Biblie, a plăcut și de Pătru, dar părinții nu erau de acord să se mărite cu Pătru, că el era dintr-o familie de oameni săraci, Carolina din oameni bogați și nu se potriveau. Dar, spune Carolina, am trecut peste părinți, peste toate, nu mi-a păsat ce zic oamenii, l-am luat pe omul meu pentru că avea o Biblie. Îi cunosc copiii, îi cunosc nepoții, îi cunosc pe toți, o familie mare și Biblia este cu adevărat o comoară. Și în casa aceea lor s-a citit Biblia, au venit oameni, acum este și o biserică. Valoarea documentului. Cartea este o piedică în calea uitării. Dacă noi nu am scrie, am uitat. Și ceea ce scriem, cu aceea rămânem. Cât de important este să-ți notezi câte ceva. Cartea este o istorie a existenței umane. Popoarele cele mai de frunte sunt popoarele care și-au scris istoria încă de mult și știm despre ele ce s-a întâmplat. Cartea este și o cale spre mântuire. Ea te învață cum să te descurci, cum să rezolvi problemele, atât în viața aceasta, cât și pentru viața veșnică. Cartea este o schiță a viitorului. Nicolae Iorga spune așa, cine nu învață istoria este sortit să o repete, să repete greșelile ei. Dar dacă înveți ceva, poți să mergi mai departe. Cartea cărților este înregistrarea cuvintelor lui Dumnezeu și reprezintă normă, canon, măsură pentru adevăr și pentru dreptate. Universul Bibliei. Scrierea apare în Orientul Mijlociu. Scrierea cuneiformă la sumero-babilonieni, scrierea hieroglifă la egipteni, iar exact în mijlocul dintre cei doi, acolo unde existau cananiții și evreii, va apare scrierea alfabetică. Cartea Sfântă a fost scrisă la Sinai, acolo unde s-au descoperit primele litere alfabetice. Apoi a fost scrisă la Ierusalim, în Babilon, în Patmos și în multe alte locuri. Așa încât Cartea Cărților a fost scrisă în foarte multe locuri pentru toți oamenii. Ca nimeni să nu spună este a mea sau la noi a fost scrisă, ea este universală pentru lumea întreagă. Evenimentele istorice prezise în această carte ne dă și mai multă certitudine. Prima carte a fost scrisă în jurul anului 1450. Geneza, Iov. Ultima carte a fost scrisă în jurul anului 100. Evanghelia lui Ioan și Apocalipsa. Se cunoaște precis timpul, locul și autorul
fiecărei cărți. Biblia nu este mitologie, nici basm, nici tradiție. Ea este știința mântuirii. Aceasta este diferența între Biblie și orice altă carte din Antichitate. Chiar cărțile lui Homer nu se știu cu precizie. Nici astăzi nu se știe exact din ce oraș este Homer și când a scris-o. E undeva în perioada lui Isaia, dar nu se știe exact. Pe când la cărțile Bibliei știm cu foarte multă exactitate. Sunt unele cărți ale Bibliei în care ne spune și ora din zi când a primit profeția. Și ora din zi. Iată, aceasta însemnează exactitate, siguranță, precizie. Dovezile incontestabile ne conduc la o încredere deplină. Biblia a fost păstrată la templu, care a fost, în primul rând, biblioteca cărții, apoi în biserici, în mănăstiri și în palate. Însă, cel mai bun loc de păstrare al Bibliei a fost în deșert, în peșteri și în pământul uscat al deșertului. A fost cel mai sigur loc, unde mii de ani s-au păstrat manuscrise, fără ca să fie alterate mult și care astăzi le avem ca o mare comoară. Oamenii sfinți și-au dat viața pentru salvarea și transmiterea Bibliei. Este o minune că nu s-a pierdut și modificat nimic din Biblie. De aceea poți să ai toată încrederea în ea. Biblia din cuptorul de pâine. Au fost vremuri când nu aveai voie să ai acasă o Biblie. Oamenii credeau că ea este atât de sfântă, încât numai preoții au voie să o citească și să o păstreze. Iar omul de rând e prea păcătos și nu poate să pună mâna pe Biblie. Observați dumneavoastră, această idee este acum la Mahomedan. Sunt câțiva creștini, o familie de creștini din Pakistan, condamnați la moarte pentru că au pus mâna pe Coran cu mâinile nespălate. Nu s-au spălat așa, ritual, și au profanat Coranul și sunt condamnați la moarte. Așa gândeau și creștinii medievali. Poporul de rând nu poate să pună mâna pe Biblie, e păcătos. Și totuși oamenii își doreau Biblia. Valdenzii și alții făceau copii și le răspândeau. Și din când în când se făceau razii ca să caute aceste copii de Biblie și să le ia de la popor. Se duce vestea în sat că a venit poliția și caută Biblie. Și într-o familie exista un exemplar de Biblie. Mai mult sau mai puțin din ea, dar aveau ceva. Era singură acasă femeia și făcea pâine. Ce să facă? Pe moment, n-a mai știut nimic. A luat repede cartea, a înfășurat-o într-un ștergar, a băgat-o în aluat, a modelat-o și a băgat-o în cuptor. La scurt timp vine poliția, Biblia, Biblie, căutați. Peste tot nu găsește nimic. Pleacă, scoate pâinea din cuptor, o mai lasă și din pâine va ieși o Biblie. Biblia din cuptorul de pâine. Oamenii au făcut lucruri incredibile pentru a salva Biblia. Din acest motiv ea este până astăzi la noi, fiindcă a fost atât de mult prețuită de oameni. Valoarea și importanța Bibliei. Cartea este mai importantă decât templu, decât monumentele. Cartea este mai valoroasă decât aurul și banii. Cartea este garanția unității poporului sfânt. Cartea i-a ținut pe evrei, i-a salvat în diaspora și a civilizat lumea. Cartea este ultima și cea mai mare comoară. Prin anii 1965-66, Patriarhul României, pe vremea aceea era Justinian, a făcut o vizită în Marea Britanie.
Regina l-a primit, a avut o mică discuție și a vrut să-i facă un cadou pe mărimea curții regale britanice și a dat patriarhului un Rolls-Royce, cea mai scumpă mașină. Dar patriarhul a avut și el o sclipire din aia bună, păcat că nu au fost mai multe, și a zis: Maestate, vă mulțumesc foarte mult, dar aș prefera să vă opriți mașina și să-mi dați hârtie să tipăresc Biblii. Avem mai mare nevoie de Biblii în România decât de un Rolls-Royce. Și a primit hârtie pentru 200.000 de Biblii. Și s-a tipărit în anul 1968 o ediție, Biblia Sinodală, cu hârtia din contul unei mașini Rolls-Royce. Într-adevăr, Biblia este mai importantă decât orice altceva. După un naufragiu, au mai rămas fel de lucruri și în bagajele unui om care a naufragiat au găsit o bibliuță mai mică, un Nou Testament. Și acolo, pe pagina de început a Noului Testament, erau scrise următoarele cuvinte: citită odată la insistența surorii. A doua oară am citit-o de teama judecății. A treia oară și apoi mai departe am citit-o din dragoste pentru Mântuitorul meu. Ați înțeles? S-ar putea să nu ne placă la început Biblia. Ce? Dar dacă cineva insistă, hai, citește și tu, citește. Dacă vei continua să citești, la urmă de tot vei descoperi cât e de frumoasă. De aceea David spunea: gustați și vedeți ce bun este Domnul. Citiți până când o să descoperiți că într-adevăr este extraordinară această carte. Cu adevărat este minunată. Valoarea și importanța ideilor. Iudaismul a dat lumii o carte. N-au făcut nici piramide, nici zigurate, nici alte monumente, nici o statuie n-a rămas de la ei, dar a rămas o carte. Cartea a propulsat lumea înainte spre civilizație, spre cunoștință și moralitate. Păgânismul, în schimb, a oferit lumii imagini, artă vizuală, goliciune umană, clădiri imense. A alege între cuvânt și imagine este echivalentul cu a alege între civilizație sau decădere morală. Minunea supraviețuirii. Martori în sac și cenușă. Triumful imaginii, atunci când bisericile au început să se umple de picturi și să arate frumos, într-adevăr, a însemnat momentul de întunecime a Bibliei, interzisă, sigilată, sechestrată în mănăstiri. Rezultatul a fost oameni ignoranți și o societate înapoiată. Interzicerea Bibliei a însemnat cea mai înapoiată perioadă din istoria omenirii, Evul Mediu. Cartea, totuși, a continuat să reziste, să fie citită pe ascuns și apoi să fie răspândită. Am fost într-o biserică a valdenzilor, care era într-o grotă atât de ascunsă, că doar așa un metru era intrarea și o fantă de lumină deasupra tot între două stânci pe unde intra puțină lumină. Acolo se adunau valdenzii ca să poată cânta și să poată studia, pentru că erau urmăriți de catolici. Cu toate persecuțiile, cartea a continuat să fie citită. Acum vreau să vă spun o întâmplare extraordinar de interesantă. În jurul anului 1860, foarte mulți muncitori italieni
mergeau în Elveția să construiască case. Ei erau buni constructori. Mergând spre Elveția, îi întâlnește un colportor care le oferă Biblii. Au respins foarte dur, nu ne trebuie, noi avem Fecioara Maria, nu vrem, lasă-ne în pace. Și tot colportorul, foarte sincer și cu multă dragoste, le dă o carte pe gratis. Uite, dacă nu vreți să cumpărați, vă dau eu o Biblie. Le-a dat o Biblie. Cel care a luat-o se numea Antonio. Și spune, să vedeți voi ce fac eu cu cartea asta. Nici gând să citească, nici gând. Au lucrat ei la o casă și când au desfăcut schela, a rămas o gaură unde era băgat un lemn din schelă. Zice, ce să punem aici? Și Antonio spune, stați că rezolvi o problemă. S-a dus, a luat Biblia, a băgat-o acolo, aproape că era exact cum locul acela, a pus tencuială și pe o față și pe alta și zice Antonio, să vedem ce să alege din Biblia aceasta, să văd dacă Satana o mai găsește. Bajocoritari. Au terminat lucrările, s-au întors acasă și în orașul lor, mergând prin piață, vede o tarabă cu un om care vinde Biblii. Asta după vreo 2 ani de zile, nu imediat, după vreo 2 ani. Pentru că, pe data de 10 mai 1861, în orașul respectiv, care se numea Glaris, a fost un mare incendiu. Sute de case au fost arse. Din nou, elvețienii i-au chemat pe italieni să vină să le repare casele și un om care lucra la o casă, verifica zidul, îl curăța, aude într-un loc că e un sunet mai gol, zice, ce e aici? Curăță și dă de Biblie. O scoate, era ruptă, zgâriată și începe să citească. Nici el nu era un pasionat de Biblie, dar citind-o, a început să-i placă. A citit și cât timp a lucrat în Italia, vreo jumătate de an, s-a convins de valoarea Bibliei și se întoarce acasă un om nou, schimbat. După ce a venit acasă în Italia, pe timpul de iarnă, când nu avea de lucru, zice, vreau să vând Biblii. S-a dus la o agenție de Biblii și a început să vândă Biblii. Și în timp ce el vindea Biblii în piață, Antonio, care pusese Biblia acolo, trece prin piață și când îl vede, se înfurie, își cheamă prietenii și răstoarnă taraba cu Biblii acestuia. Omul, foarte supărat, a încercat să vorbească cu ei, să le explice, dar el spune, știi ce? Am pus eu una în zidul unei case din Elveția, să văd dacă Satana o mai găsește. Și omul spune, ce spui? În ce oraș? În Glaris. Da? Ce spui dacă o să-ți arăt cartea aceea? Și o avea la el, o scoate și spune, o recunoști? Spune, da. Și a rămas foarte surprins, dar nu pocăit. Nu după mult timp, Antonio cade de pe schelă, se lovește destul de rău și colportorul nostru îl caută la spital. Se roagă cu el. Și după accident și după întâmplarea cu Biblia, Antonio se schimbă și se pocăiește. Într-adevăr, îi spune colportorul, Satana nu găsește Biblii, dar Dumnezeu o găsește. Și Dumnezeu poate să facă o minune cu fiecare carte, indiferent ce faceți voi cu ea. Biblia descătușată a fost prima reclamă care a apărut după Revoluție, în iarna anului 1990, la programele noastre de evangelizare. Epoca modernă începe cu Biblia descătușată, cu societăți biblice care au tipărit și au răspândit, cu societăți misionare care s-au dus cu Biblii ca să le predice oamenilor.
Biblia a însemnat civilizație. Biblia desigilată pentru toată lumea reprezintă un semn că sfârșitul a venit. Ultima misiune este Biblia, transmisă tuturor oamenilor. Ultimul semn, Biblia prin mijlocul cerului. De aceea, Biblia este astăzi cartea cea mai tradusă și cea mai răspândită în lume, pentru că Dumnezeu ne-a dat această chemare, acest mandat să ducem Biblia pretutindeni. Vă rog, vorbiți cu toți prietenii dumneavoastră și întrebați-i, tu ai acasă o Biblie? Și dacă auziți că mai e vreunul care nu are o Biblie, dați-i o Biblie. Învățați-l să citească. Rugați-vă cu el. Fiindcă ultimul semn este Biblia, trebuie să ajungă la toți oamenii. Ierusalimul este promotorul cărții și al adevărului și al ideilor, a valorilor spirituale, a colaborării, a închinării și continuă să fie centrul credinței și al vieții. Babilonul este centrul sabiei, al imperialismului, al puterii brute, valori de jos ale patimii, ale mândriei, ale cruzimii. Babilonul este complet distrus și rămâne un simbol al răzvrătirii, pe când Ierusalimul va coborî din cer și va umple pământul. Unde vrei să te așezi? De partea cărții și a Ierusalimului sau de partea Babilonului și a mândriei și orgolului său? Două moduri de a guverna lumea există. Pragmatic, prin specialiști, inteligență, adevăr și dreptate. Acestea sunt valorile Bibliei. Și subiectiv, prin partide, bani, interese. Lumea noastră a ales non-valorile Babilonului. Interesul, subiectivismul, forța. Vei merge pe căile Babilonului sau vei alege adevărul și dreptatea Bibliei? Câți ați ales să trăiți conform Bibliei? Așa spune ea, așa trebuie să trăim. De cunoscut o cunoaștem, dar câți v-ați hotărât, nu vreau să mai fac ceva împotriva cărții acesteia? Câți puteți să declarați despre Biblie? Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Câți am făcut din cuvântul lui Dumnezeu desfătarea și bucuria noastră? Salvat de la moarte de Biblia din raniță. L-am cunoscut pe acest om. Îl chema Nicolae și este dintr-un sat din Dâmbovița. El mi-a povestit că atunci când a mers în armată, și-a luat de acasă o Biblie și o citea. Comandantul l-a văzut cu Biblia și a fost impresionat, a citit și el și l-a rugat, fă-mi rost și mie de o Biblie. A scris la părinți și a dus o Biblie și comandantului. Totul a fost bine până când a venit ordinul să plece pe front. Era prin anii 40-41. Când se pregăteau pentru front, preotul unității a spus, nu este voie ca vreun soldat sau oricine să meargă pe front cu Biblii, pentru că dacă citești Biblia, nu ești soldat bun. Ce scrie Biblia? Să nu ucizi. Ce le cerea ei? Să ucideți. Era un conflict. Și preotul de care parte era? A Bibliei sau a Babilonului? Citiți dumneavoastră. Și vine comandantul la Nicolae, măi Nicolae, tu știi că mie mi-a plăcut Biblia, am luat și eu una, dar în război nu avem voie cu Biblia. Fă ce știi cu ea, trimite-o acasă, nu e voie. Și Nicolae a fost într-o situație foarte dificilă. Tocmai acum, când plec la război, când pericolul este și mai mare să mă despart de Biblie, nu se poate. Și a decis să o ia cu el, chiar dacă porunca era împotrivă. Și a ascuns-o și a plecat. Pe front se retrăgea el cât mai departe, să nu-l vadă alții și citea din Biblie. Dar într-o zi, comandantul vede. Furios, strigă pe el. El spune, domnule comandant, fă ce știi,
dar să știi că dacă o să o distrugi, Dumnezeu nu te iartă. A făcut el gălăgie, dar l-a lăsat. Nicolae avea obiceiul ca niciodată să nu se despartă de Biblie. Plecau la atac, se echipau, își luau ranița cu tot ce se pune acolo și peste toate punea și Biblia. Într-o zi a fost rănit, scos de pe front, dus la spital și doctorul îi spune: băiete, ai scăpat datorită acestei cărți. Glonțul a trecut prin ea și doar te-a rănit puțin. Dacă nu era cartea care să atenueze, trecea prin tine. Deci am păstrat această Biblie mult timp acasă, era împușcată, era găurită, dar Biblia aceasta mi-a salvat viața. Salvat de la moarte de o Biblie. Frații mei, poate nu se va mai întâmpla exact să fie nevoie de împușcare, dar cu siguranță Biblia vă scapă de la moarte. Cu siguranță cartea aceasta este cartea vieții. Dacă vrem să-L urmăm pe Dumnezeu, să trăim în totul după ea. Vă doresc să o citiți cu mai mult drag. Vă doresc să nu treacă o zi ca să nu citiți ceva din Biblie. Vă doresc să ajungeți să descoperiți frumusețea ei. Vedeți, prima dată o să o citești așa de împins de la spate. A doua oară o citești că, vreau să știu să răspund la lecțiune sau mi-e frică de, însă de la a treia oară în sus nu te mai poți despărți. Să vă ajute Dumnezeu să ajungeți aici, să iubiți și să prețuiți Biblia. Amin.